Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Noi astăzi facem un ghiveci. Uitați, astea mi-s legumele pentru ghiveci. Vreo 4 cepe am, care le tai. Deci nici mari, nici mici. Le tăiem așa solzișori, ca să nu se zdrobească de tot. Acum, dumneavoastră tăiați cum doriți. Mie îmi plac legumele mai mari să rămână, să nu se flecească așa în ghiveci. Dacă nu vă plac așa, atunci tăiați-le mai mărunt. Am ardei toate culorile, morcovi, praz am, pun și praz, dăvăcel, la final o să pun puțin orez, ca să nu mai fac altă garnitură lângă. Dacă nu doriți să faceți cu orez, faceți un cartof pire sau cartofi așa, cum îi spune aici, brad cartof, în cartofi fierți în coajă și după aia prăjiți. Așa, tăiem și prazul. Puteți să puneți ce legume aveți, și conopidă, și... Eu trebuia să fac, că mi se stricau ardei. Am cumpărat de mult și n-am făcut. Tot au fost altele la rând. Și se stricau ardei. O să pun și pastă de tomată, că n-am roșii așa bune pentru ghiveci. Așa. Haideți să punem ceapa aici. Am fundul ăsta de lemn mai mare, că mai bine lucru. Punem puțină sare, ca de obicei, ca să se moaie ceapa. Între timp tăiam morcovii. Le tăiați așa care să fac mai târziu, adică mai greu. Am morcovi din ăștia mărunți. Bine, mai cruzi. Înainte nu se punea mult. Mama mea când făcea numai ceapă, ardei și roșii. Așa făcea. Dar ne-am mai modernizat și noi. Punem și morcovii. Am pus ulei, acum eu cu ulei fac ghiveci, nu fac cu... Tăiem ardei, ăștia care nu mi-i plac mie, dar le tai mai mare, așa să rămână bucăți. Că nu mi-i plac, că nu-s cărnoși. Că putem spăla și tot o rămas semințe. Dar trebuie să-i facă să strică. Și păcat de mine. Așa. Asta așa mai mare, ca să nu se pielițele alea.
Am și din ăsta roșu, dar era săracul vai mama lui. De-abia l-am curățat. Am zis violetai mari. Acum, dacă nu doriți mari, faceți-le mai mărunte. Așa mi-e plac, mie când mănânc, să mănânc numai sosul ăla. Doblecelul să-l punem mai târziu, mai spre final, că așa, am aici unul, se făcea el portocaliu, cred că. Dacă îl mai țineam. Tot am curățat de acolo ardei. Dacă ei când sunt așa mai cărmuși, put multă ceapă, că asta dă sosul. O să pun puțin zahăr, să se caramelizeze. Cam atât. Așa. Acum mai avem unul aici verde. Și fasole verde dacă aveți. Tot puteți să puneți. Asta e o mâncare. De ce legume aveți? Ok. Doblecelul eu îl tai numai așa în cuburi. Lăsăm mai mare un pic. Astăzi vine și aia la unghii, mai la pedicură. Lăsăm să se morcovul să se moaie. Un pic de apă. Așa să se moaie. Și revin. Hai să vă arăt ce fac în ungă. Acum nu o să mâncăm toată ziua fără carne. Am câte bucate de șuncă din asta, dacă e subțire. Am vrut cu cașcaval. Tot așa. Chiar nu se pun două, dar e foarte subțire. Uite așa. Facem rulouri.
Ce doriți puteți să faceți lângă cârnați prăjit și aveți. Doamne, ce subțire sunt! Dumnezeu poate să le tai așa subțire. Să mai pun puțin apă aici. La noi când cer să ți se facă așa subțiri, nu face. Zice că nu poate. Exact ca sarmalele în empaticăți. Dacă erau un pic mai groase, era mai faine, dar acum cu ce avem, cu asta defilăm. Și le fac ca noi. Le dau și prin pesmet ca să iasă. Eu nu le mai prind cu scobitor, le las așa. Dacă le dau din nou, stau. Că mă enervează când trebuie să scot scobitoarea. De ce le fac așa? Pentru că în morcovi și ceapă. Pentru că dacă pun sosul de roșii, dacă aveam roșii, nu era problemă, dar dacă pun sosul de roșii, întărește morcovii. Dacă aveți cașcaval felit, e mai bun. Puneți cașcaval felit, că mai bun vă iasă. Uite așa. Cum putem, așa le facem. Am uitat să spun la mulți ani tuturor cu numele de Paraschiva, care e Sfânta Paraschiva și care-s morți, cum e bunica mea, Dumnezeu să-i odihnească acolo în pace. Și ultima. Și gata, ne facem damblaua puțin. Mai aranjez eu nou. Ok, revin. Haideți să punem un pic de buia. Acum deja se apropie de să se moaie morcovul. Punem bei. Rapid terminăm. Le destruim și pe ei un pic. Să se moaie și ei fain.
combinație de culori avem aici. Și la urmă o să pun un suc din asta. Și o să revin. Acum benzorul nu ia puțin. Acum punem bulionul. Eu aici am jumătate de litru, 400 de grame. N-am mai mult. Adică am, dar nu trebuie mai mult. Punem și puțină apă. Ca să aibă unde să fiarbă. Și când ardeii sunt moi, atunci pun orezul. Și mai pun puțin apă, că el mai scade și atunci ok. Eu acum o să gust puțin de sare. Dacă nu mai trebuie, dar o să pun puțin mai zahăr pentru bulion. Și îl lăsăm să fiarbă. Și o să revin. Haideți să vă arăt acum pun orezul. Eu l-am pus în apă să-l spăl un pic. Cam o mână bună de orez. Așa, și tot acum pun și doblecene. Mă orez, puneți cât vă place, eu nu pun așa mult, tot e mult, e destul, că nu prea îi place la madame, dar mănâncă. Și acum lăsăm să fiarbă. Și la final gustăm de sare, o să pun puțin piper. O să-l mut eu pe ochiul ăsta la mult mai mic, că las la foc încet să fiarbă. O să vă arăt, o să revin cu astea când le prăjesc. Haideți să vă arăt acum, hai să dau așa ca să vedeți. Sparg 2 ouă. Pun puțină sare, dar nu multă, că na, și șunca e sărată. Și șunca și cașcavalul, puțin lapte. Așa, ca să pot să vedeți. Acum luăm rulourile, le dăm prin făină, le dăm prin ou, iară prin făină, prin ou și pe smet.
atunci nu mai le prindeți cu scobitoarea. Adică eu nu le prind, că nu mă enervează. Dacă nu doriți să vă băgați mâna, faceți cu fărculița, dar ce-ai făcut cu mâna e sfânt. Pus uleiul să se încingă, numai bine până uleiul se încinge, eu le fac. Puteți să le dați așa ca să lipească făina mai bine, puțin prin ou. De oricum se lipește. Aveți mâinile tot timpul curate, că altfel vi se dezlipește pesmetul de pe... Așa, ca să mi se lipească mai bine. Ar putea să sară. Hai să le pun eu astea ce le-am făcut. Îmi place să le pun toate odată. Atunci iasă fain și șnițelele. Când aveți friteză sau ceva și le puneți toate odată, de-aia iasă și la restaurante faine. Adică le pune toate odată. Hai că le rezolvă. Și pasta. Și avem ceva lângă ghiveci. Și șnițel puteți să faceți. Așa mai una. Trebuie să intre. Asta dezmembrată. Stai mai aici. Ok, și revin. Haideți să vă arăt și pe asta, pilaful, ghiveciul. Dar de ce fain am scăzut? E destul orez. Numai lăsați la foc încet ca să rămână bobul așa mai întreg. Și dovlecelul imediat să moaie și el și uitați minunățile mele, ce fain reșit. Imediat le luăm pe scoate. Că n-are ce sunt făcută. Deci n-are ce. A ieșit așa faine crocante. Vedeți că e farfurioară. Mă scuzați.
Așa e cum vrei tu iei pe aia de desubt. Supă mai am de ieri. Nu mai trebuie să fac astăzi. Supă din aia de dovlecel. De ce faină? Deci, crocante. Așa că un meniu rapid am făcut. Ok. Uitați ce bine arată. Vedeți? Super fain arată. Eu acum dau din la tot, le fac ca să stea calde, dar nu le acopăr. Nu le acoperiți, că atunci ele se moaie, dar dacă nu le acoperiți, rămân așa crocante. Ok. O să revin cu farfuria acum, că nu mai am ce să vă arăt. Pilaf ăsta. Spuneți că numai pilaf spun. Ghiveciul fierbe. Chiar se gustă acum de sare, să vedem. Dar tot trebuie să aveți grijă, dacă aveți oală bună, nu vi se prinde, dar astea numele nu prea sunt de 2 lei, cum se zice, dar sunt bune și așa că avem în ce găti. Eu zic că nu mai trebuie nici sare. E suficient. Imediat îi fier și orezul. Ai vreo 5 minute și îi fier. Ok, revin cu farfuria. Și uitați, prieteni, așa arată meniul nostru de astăzi. Ghiveciul de legume cu rolurile de șuncă și cașcaval. Pot să vă spun că a ieșit și ghiveciul a ieșit o bunătate. Uitați ce fain e. Super, super cremos, fain. Vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!